Băi frate, cu cine vorbești tu așa? Când în pula mea pe mine mă place și maică ta. Frate, vorbești cu Mark Harry în pula mea coaie. Te bat de te tai și între picioare. Am coaie între picioare. Mama îmi face sarvale. Mama ta e orfan că să o mănânc de Paște. Oaza mea e păroasă, mă piși pe tarasă, slobozia. Ce pula mea vorbești tu de slobozia? Mai dă-te în pula mea cu plătește schiria. Băi, cu cine vorbești tu așa să moară familia mea? Zici de mine că ai bifrit și te rugol, dar tu ești trasol. În pula mea nu te uiți la casul tău că e de adus gol. Te bine, te mărută că mi-e foame tată. Mi-e foame tată să moară familia mea de nu zi seara o fac lată. Pula mea e mică, gagică de tot mică, nu mai bani să o duci la meditații. Bă băiatule, vezi că gagică de clasa 8-a, mai dă-te în pula mea că o fuzi pe sorta. Eu nu mă iau de familie pentru că am băiat obraz. Pentru că ți-o dau sub nas și trag ochi pe nas. Maheri vorbește de nas, dar el are un pic de obez. Dă-le pula mea că e mare și negru. Pe familia mea de mai poți să ies în oraș. Chifteluța ta e gagică ta. Este grasă rău să o fugi pe măta. O fugi pe șniț, o fugi pe chif. Îmi fac un schif. Să moară familia mea dacă aveți ce să faceți. Decât pula în gura să mi-o luați. Băga mea-ți pula familia ta, eu pe aia proastă morți din măta. Futu-ți morți mătii de bip. Ai geaca aia cu salam, zici că ai stil, dar n-ai. Pentru că ei fumezi un pai. Ai avut două gagici și îți țipa plachile chicken spui că erau cu maioneză cu acid. Gagică ta e un plic. Gagică ta întreține saniu. I-am băgat 2 degete la pistă, mi-ai să-i bag doar 2.